Hai cu noi. Te rog frumos, un pic de silenț. Te rog frumos. Cine are observat de calendar de astăzi? Cine? Cine are observat calendar? Cine zicem astăzi? Decembrie. Ce este 4 decembrie? 4 decembrie. Ziua ta, Nu. Sfinte Barbara. Sfinte Barbara. În memorie de mineri, cu murit sub teren și cu murit după acol, cu primit la mineri, te rog frumos, un picuț de omage și de silență. Vă mulțumim. Cine avem lansat expoziții de pictură la Muzee de Mineralogie, am vorbit de Muzee de Piatra de Mina Carnic, Muzee de Mine. Niciodată am gândit că ajungem astăzi. L-am avut din cap și am avut 4 decembrie e joi, foarte bine. Vinerii, sambata, dominical, lunii. Merci. Merci d'avoir transmis. Merci. Te rog frumos, Ioan Marchis, director de patrimoniu, de culte și de cultură la județ Maramureș. Cel mai mare bibliotecă din nord a României, Petre Donescu, domnul director, profesor, senator Teodor Ardelian, domn primar, domn viceprimar. Merci frumos la toți. Președintea Senatului și pentru câteva zeci de ore președintele României. Extraordinar. Dacă nu mă înșel. Merci frumos. Încă o dată. Și aici, și în spatele nostru. Cantitate, nu importanță. Calitate. Așa este pentru mine important. Asociația Fisculașul Cavnic este o asociație de artiști locali care două, trei scopuri. Conservă patrimoniul nostru, promovare patrimoniul nostru și îl dezvoltă. Avem multe idei în cap pentru a merge mai departe și pentru odată ajunge la un proiect care e încă un pic secret și că va ieși din ceva luni, se pot săptămâni, nu știu. Avem mari proiecte pentru patrimoniul Cavnic, patrimoniul cultural la Cavnic și personalitate cunoscut la Cavnic. Înainte vă dai vorbă. Eu vreau vă citește și vă dai tu, domn primare, prietenul meu, Alexandru Dragoș, și tu, și prietenul meu, Ioan Marchis, director al județean de patrimoniu, culte și cultură, un scrisor foarte scurt. Asociații Culturale Fisculașul Cavnic, vă rog, în numele membrilor săi, să accepte cererile noastre formulate în vedere promovarea imaginii orașului Cavnic. Cererile noastre se referă la punere în valor a personalității lui, Ignatius Edler von Born, născut în orașul nostru în 1742, geolog de renume mondial, cartorar umanistă, consilier științific la Curtea Imperială Austro-Ungară, o personalitate de o profundă și erudită spiritualitate, mentor al marelui compozitor Wolfgang Amadeus Mozart. În scopul enunțat mai sus, vă rugăm să accepte mutarea bustului ilustri om de știință de pe marginea drumului de la Handal până la gradini vis-a-vis de Casa de Cultură, orașărească de cultură, unde prezența lui este mai elocvent pentru imaginea orașului după opinia noastră. Considerăm că proiectul dedicat lui Ignatius Edler von Born este de maxim importanță pentru orașul nostru și avem încredere că va găsi în autoritate locală și județială înțelegere și aprobare necesară. Sugerăm că inaugurarea noului emplasament să aibă loc în anul 2015, ante mai, un termen care este simbolic pentru noi și a trecut minieri istorice din orașul Cavnic. Acum
Acum știu de ce m-ai chemat aici. Am avut multe ocazii de te dai în private și mai bine de te dai în public. Acum, te rog frumos, tu avem o Începe a vedea, începe în ordine de Da, vrei să vedem despre ce-i vorba aici. Aici este un domn director cu expoziție. Sigur. Lasă bombele mari, Da. Partea acestui Domnul director, domnule primar, domnule viceprimar, stimați colegi co-organizatori acestui eveniment, venim cu mare bucurie la Casnic și, sincer, o să venim și mai des și cu mai mare plăcere dacă va fi reparat în totalitate și drumul. Mina Casnic a fost, într-adevăr, una dintre cele mai mari exploatări miniere din zonă și a fost una dintre cele mai prolifice din punct de vedere al florilor de mină. Și noi, în Muzeul de Mineralogie, avem în colecție o bună parte din eșantioanele de patrimoniu de aici, de la mina din Casnic. În afară de această expoziție temporară, pentru care colegii au găsit un titlu extraordinar de potrivit, mă spun, florile de mină se întorc acasă, iată ce frumos, să nu uităm de origini, să nu uităm nici noi de unde am plecat. Și în afară de această expoziție temporară, noi o să încercăm, printr-un proiect viitor, să vedem dacă reușim, chiar să permanentizăm prezența noastră în Casnic și să înființăm o secție permanentă a Muzeului Mineralogiei aici, având în vedere și dezvoltarea turistică foarte frumoasă pe care a avut-o Casnicul în ultima perioadă. La rândul nostru, Muzeul de Mineralogie din Baia Mare, suntem în pregătirea unor evenimente aniversare și vreau să vă invit de acum pe toți să participați la ele. Săptămâna viitoare, noi sărbătorim 25 de ani de la înființare, mai exact de la deschiderea expoziției permanente. În urmă cu 25 de ani, consider de viață, pentru prima dată s-a deschis de public porțile Muzeul de Mineralogie din Baia Mare. Pregătim mai multe evenimente de parcursul la 4 zile. Vă așteptăm cu toții ca să participați la ele. În continuare, legat concret de expoziția care este prezentată aici, o să rog pe colega mea, șeful secției de mineralogie, Elisabeta Fodor, și comisarul acestei expoziții să spună câteva cuvinte despre șantioanele prezente aici. Mulțumesc frumos! Norocul meu este că vorbesc înaintea celor doi domni de care mi-a fost foarte frică, pentru că eu nu sunt un bun orator. Eu sper că sunt un bun organizator de expoziții și toate acestea pot să îi le mulțumesc domnului Victor Gorduza. Este greu să-i pronunț numele, pentru că cel mai multe expoziții le-am realizat alături de vina lui. Este viu în memoria mea și o să încerc să nu fiu foarte emotivă. De la dumnealui am învățat, noi toți, cred că, să facem expoziții și cred că, totuși, după renumele pe care l-a primit muzeul, am reușit să facem expoziții frumoase în toată lumea. Asta nu înseamnă că într-un loc ca și Casnicul nu are aceeași valoare o asemenea expoziție. Am dat acest titlu expoziției de acum în ideea că sigur, acest loc este binecuvântat de Dumnezeu prin faptul că a dat foarte multe eșantioane, a dat eșantioane chiar perfecte, a dat eșantioane frumos colorate, a dat eșantioane specifice, care nu se mai găsesc în alte părți ale lumii, a dat tot ce vrem dumneavoastră. A dat, am spus, perfecțiunea și totuși trebuie să ne aducem aminte și de cei care le-au scos la suprafață, pentru că mina Casnic, din păcate, a fost una din minele cele mai greu încercate prin prezența decidenților politici la vremea respectivă. Lor trebuie să le mulțumim pentru ceea ce au făcut pentru noi, generațiile următoare. Aceste flori de mine, sigur că această expresie se numește se întorc acasă, dar eu sper din tot sufletul să se întoarcă și la muzeu, tot așa intacte și să nu avem surprize, pentru că
Anul acesta a fost un an greu pentru Muzeul de Mineralogie și sper să redevenim ce am fost de acum încolo. Mai ales că avem un domn director tânăr care probabil va relansa și va fi detalia domnului Gorduza. Ce pot să vă mai spun? Vă mulțumesc că ne-ați invitat. Vă mulțumesc că ați participat și vă mulțumesc colegilor pentru tot ajutorul care ne l-au dat și domnului director că ne-a făcut această reuniune de Acum, domnul Teodor Ardenian. Cu toată dragostea și bucuria de a fi contemporan și cu neînțelegerea regiei acestei manifestări, mă tot uit așa, de ce nu-i dă cuvântul domnului primar, dar dacă Pierre, care are influențe foarte serioase din parohia Bruxellesului, așa vrea să facă, lăsăm să-și facă de cap, că de când a venit în Maramureș, tot de cap și-a făcut. Merge înainte și merge bine. Nu știu ce să vă spun. Am venit doar că am venit cu drag. Cu dragostea pe care o pot așeza în felul meu atitudinal de a fi. Și să vă spun că totul a început minunat. Când Pierre ne-a pus întrebarea ce sărbătorim astăzi, mi-am adus aminte că de regulă după ora 18 se începe ziua liturgică următoare. Și ieri eram la Dej. Pe când am încheiat o activitate de evocare a lui Corneliu Diaconovici, cel care a realizat în anii 1898, 1902, 1904, Enciclopedia României, prima lucrare care ne-a săltat cu adevărat în rândul națiunilor lumii, pentru că era a patra țară în lume care avea o enciclopedie și niciuna din Imperiul Austro-Ungar. Deci înaintea tuturor. La final, starețul mănăstirii Ilva Mare a fost rugat de mine să rostească o rugăciune de mulțumire după toată ocrotirea pe care am avut-o după 2 ore și jumătate de întâlnire colocvială frumoasă, foarte frumoasă. La final s-a rugat și Sfintei Barbara pentru ocrotire. Până la ora 18 mai suntem sub această oblăduire spirituală și a început frumos. Iar și e admirabil ce bine le înveți tu pe toate. Inclusiv ne dai dovadă că la examenul de teologie de astăzi tu ai trecut și noi nu-i sigur că trecem. Vin cu drag la Cavnic din multe rațiuni. Din rațiuni pozitive și din rațiuni consubstanțiale. Din rațiuni pozitive în sensul că am mulți oameni dragi pe aici și nu pot să fac o ierarhie, dar totuși îl spun primul pe domnul primar Dragoș, pentru că eu îl știu din alte contexte și noi am avut alte lucrări începute pe alte meridiane ale cunoașterii, pe vremea când la Baia Mare ne găseam resorturi să împlinim împreună anumite determinații izvorâte din viața socială, culturală, educativă și mă bucur de câte face și de câte aflu că face, pentru că niciodată nu poți afla tot ce face un om, dar mai ales de modul în care reușiți să armonizați și să scoateți floricelele, ghioceii de sub mantia de zăpadă sau de sub pătura de frunze, totuși la iveală, în ciuda faptului că există o entropie și o entropie industrială care acționează fantastic. Știți că legea generală a entropiei ne spune că toate sistemele tind spre descompunere, dezagregare, inclusiv sistemul uman spre descurajare. Și tu nu ești descurajat, Pierre, și felicitări. Entropia generală a sistemelor fizice lucrează vrem, nu vrem noi, numai funcțiunea conștiinței o mai poate cât de cât opri din mersul ei năvalnic, dar există cealaltă entropie de tip industrial, de tip economic și aici nu mai poate interveni ca factor anti-entropic decât cultura. Și cum intervine cultura? Cultura intervine prin sinergii, adică prin punerea unor energii ca punți între economie sau industrie și pârghiile culturale. În 1991, la OMPI, la Organizația Mondială de Protecție Intelectuală de la Geneva, un francez a înregistrat conceptul de sinergie economie-cultură. Acum nu știu de ce a înregistrat el conceptul,
că noi suntem mai vechi în sinergia economie-cultură. Pentru că țăranul român a practicat sinergia economie-cultură decât și-a făcut primele lui unele. Sigur, și țăranul francez. El a vrut, în schimb, ca toți cei care vor organiza ceva de genul acesta să plătească lui o cotizație. Nu aici am vrut să duc atenția dumneavoastră și discuția, ci să o călăuzesc spre lucrurile care cu adevărat devin pozitive, în sensul că pot să unească două sfere. Sinergie, economie, cultură înseamnă, de exemplu, că o firmă foarte puternică, cum este Electrosistem din Baia Mare, care scoate în fiecare an un album de artă sau altceva, vine cu o contribuție, după cât poate el, acum la bibliotecă, avem cea mai valoroasă expoziție de pictură ce a avut-o vreodată în Baia Mare. Nu vă pot spune câte zeci de milioane de euro este contractul de asigurare a lucrărilor și cei ce păzesc acolo ce risc au să nu se pune una din lucrări. Deci se pot face astfel de lucruri, dar mai ales sinergie, economie, cultură înseamnă ca cei care avem grija lucrurilor și scoatem lor din inerție să facem ceva pentru asta. Și aici, tot cultural, s-a născut un domeniu care se cheamă arheologie industrială. Și eu, la capitolul arheologie industrială, de câte ori trec prin Capri, mi-aduc aminte, eu știu foarte puțin, din ce am citit, mi-aduc aminte despre instalațiile noastre de flotare în trepte de aici, care sunt trecute în tratate mondiale de arheologie industrială. Inclusiv la Muzeul de Mineralogie am lansat o carte despre hărțile bogățiilor minerale ale Europei, inclusiv ale României, și la lansarea respectivă, autorul, care sper că în anul viitor va lua premiul Academiei pentru cartea lui cu hărți, a mai adus și cele 3 volume de arheologie industrială și în care ne regăseam și noi, adevărat, cu obiective care încă n-au dispărut din existență și care trebuie să intre într-o conservare culturală. Dar cultura poate deveni și trebuie să devină și salvatorul acelei părți din economie care ajunge în momente pârghie, care nu mai pot să rezolve lucrurile. Vedeți? Omul care face afaceri, când ajunge la momentul în care nu mai are bani, a întrerupt afacerea. Spuneți-mi mie care om de cultură, când nu mai are bani, nu mai scrie, nu mai pictează, nu mai sculptează, nu mai cântă, nu mai face altceva. Asta este deosebirea. Sunt două sisteme total diferite, dar ele trebuie reunite și găsite pârghii comune. Ca cei ce au bani mai mult să vină să susțină. Corneliu Diacolovici, pe care l-am evocat ieri acolo într-o expunere, sigur, de altă factură, mult mai academică, a sfârșit-o foarte prost. Toți cei din jurul lui au ajuns după Marea Unire miniștri sau oameni de stat, undeva la București sau prin altă parte, guvernator de provincii. Iar el a încercat să deschidă o altă bancă la București, Albina, cu terminație bucureșteană, și a murit săracul sărac. Din cauza că a fost cinstit. În economie, lucrurile nu sunt ca și în cultură, ca și în artă, lucrurile sunt ghidate după categorii care nu sunt sănătoase moral în viața omului. Ideea de profit este cea mai păcătoasă idee pe lumea asta. Ideea de a face bani și de a-ți aduna grămezile de bani în jurul tău a salvat mult lumea și a urcat-o sus, dar în același timp a și coborât-o moral pe alte paliere. Nu vreau să duc mult lucrurile mai departe, dar nu puteam să nu sensibilizez asupra acestei dimensiuni, pentru că noi la Cafnic ne găsim aici într-o incintă care probabil că a dat cea mai mare parte a bogățiilor, mai ales cu coeficienții, discutând de coeficienții de compoziție a mineralelor exploatate aici, pentru că eu cred că nu degeaba au primit titlul de mină erou al muncii socialiste, cred că nu degeaba directorul Nicolae Nicu de aici a fost promovat director la Centrala Minereurilor și după aceea în alte vremuri ministru, și el e foarte drag. Și dacă veți face cumva aici o secție exterioară permanentă, bine faceți, pentru că, iată, oamenii aceștia, Victor Gorduza a fost evocat, eu îl evoc pe Nicolae Ticu, și toți ceilalți, trebuie adunați toți. Domnule director colegial, așa vă sfătuiesc să-i adunați pe toți și să nu uitați pe nimeni dintre donatorii principali, pentru că acest muzeu s-a născut din suflet de geologi și din suflet de mineri. Și noi, să știți că Baia Mare are niște, așa, în subteranele noastre, avem niște coeficienți pe care încă nu folosim suficient de bine. Noi avem cei mai mulți inventatori la 1000 de locuitori. În Baia Mare și în bazinul Băimărean. Centrul principal de inventică este Iașul.
Dar ca număr de inventatori la 1000 de locuitori domină. De asemenea, avem cei mai mulți geologi la 1000 de locuitori. Și geologia asta, cei ce nu știu, nu este o lucrare foarte, foarte simplă. E un fel de apostolat, e un misionarism. Cine dintre dumneavoastră e geolog, o să rețină laudațiul meu scurt de acum. Cine știe, cine cunoaște geologi, nu o să facă decât să-și identifice în propria memorie acele tipuri de oameni care își lăsau familia și plecau să găsească ce? Să găsească bogățiile, pentru că lumea nu poate trăi fără acest lucru. Sigur că economia românească la ora actuală batjocorește ce înseamnă bogăție, pentru că ne-am lăsat atrași într-o capcană mondială în care zicem nu mai e nevoie să produceți nimic. Nici vorbă. Lucrurile se întorc. Să știți că după scandalul cu Roșia Montană Gold Corporation, noi vom plăti câteva miliarde de dolari pagube, pentru că nu i-am lăsat, în ciuda contractelor ce s-au făcut, să exploateze acolo. Dar sunt alte firme, conduse de geologi băimăreni. O spun mai încet, dar de geologi băimăreni, care fac treabă bună, care n-au nimic nici cu iaduri de decantare, care n-au nevoie nici de folosirea unor substanțe ce a speriat lumea, deși nu era de speriat, dar gradul de prostire publică este uriaș și care vor exploata, pentru că noi nu putem să trăim fără să exploatăm mineralele. Eu spun apăsat aici la Cavnic, pentru că aici trebuie spus mai degrabă decât în Baia Mare, pentru că la Cavnic coeficientul de oameni care au trăit de pe seama mineritului este mai mare decât în altă parte. Câți din locuitorii Cavnicului trăiesc după pensiile minerilor, că acum după salarii nu mai trăiește, cred că nimeni, după ce situația am ajuns. În consecință, mă bucur foarte mult că vă adunați unul cu celălalt, că faceți această punte de colaborare. Iată, firesc, cu Muzeul de Mineralogie, aduceți florile acasă. Știți ce au făcut? Când s-au trezit națiile acestea bogate ale lumii, bogate în artefacte istorice, cum au fost ele prădate, exact acesta a fost strigătul pe care l-au lansat lumii. Și irakienii, și curzii, și iranienii, și egiptenii, și mulți alții, inclusiv palestinienii, cu grasul lor mai secătuit de durere. Dar și ei au spus-o, chiar și grecii. De ce nu? Ne-ați golit rezervoarele de valori, le-ați dus la muzeile voastre din marele capitale culturale ale lumii, în principal Berlinul, dar și Londra, dar și New York și celelalte, vrem înapoi. Li s-au dat, știți ce li s-au dat? Nu li s-au dat originale. Au fost serviți cu copii. După marile monumente care au fost răpite. Cel mai frumos leu înaripat de la Ninive s-a întors într-o copie de carton. Hai să-l aveți și voi acolo, să vă faceți și voi un fel de Ninive, dar lumea să vină la noi la Berlin să vadă leul din Ninive. Și așa mai departe. Să nu ajungem aici. Sper să nu ajungem aici. Să nu umblăm cu marionete. Să umblăm cu pe mai departe cu puritate și eu cred pe mai departe că nu vom fi foarte mult lăsați în aceste rătăciri. Nu este firesc, dragii mei, să nu valorificăm. Eu nu înțeleg. După puterile mele aș fi pus umărul. N-am avut unde pune umărul. Nu înțeleg de ce nu avem un muzeu al mineritului în Baia Mare. Sau undeva în jurul Băii Mari. Eu nu înțeleg. Eu nu înțeleg de ce am ocrotit numai pe Vaser locomotivele mici cu abur pentru acel transport. Și toate celelalte câte le-am avut, că am fost județul cu cele mai lungi trasee de cale ferată îngustă dintre toate județele țării. Sunt statistici. Nu înțeleg. Am fost la Sașa Nicolici, acolo unde el lucrează. Și mulți dintre noastre știți pe Sașa. Acolo a venit un neamț și au adunat mai multe locomotive și acum aduce locomotive și din Elveția și din Austria și în altă parte. Și Sașa și-au adunat investitorii. El este o firmă care trăiește, dacă investitorii îi dau bani, el poate lucra mai departe. Dacă nu. Au adunat peste 100 de mari investitori canadieni și americani să le arate unde le consumă el bani. Orice le-a arătat, nu i-a interesat nimic. Până i-a urcat în trenulețul acela care merge vreo 5 km de la sediul lui Sașa până la Brad, în gara Brad. Și în gara Brad le-a dat cea mai mare lecție de umanism și au putut-o primi mari bogați ai lumii care nu se uită la miliarde. Acolo erau adunați niște foști mineri care au auzit că vin unii cu și ei beau bere. Că au crezut că se le deschide minerii.
Și erau așa vreo 12-14 bărbați care erau cu sticloțele astea de plastic de 2 litri de bere și când au văzut că coboră domniscăia aia din tren acolo, ăia nu știau unde să arunce sticlele de bere pe care le-au băut pe tren. Că nu era niciun coș în gara. Nu mai circul acolo trenul, nu mai sunt coșuri. Dar unde mai sunt coșuri în gările noastre. Și au căutat un coș unde să pune sticlele. Românii noștri nu știu de ce caută. Și le-au luat sticlele și le-au turnat bere în ele. Să mai poată bea. Ăștia au zis, ne-ați cucerit definitiv. Sunteți cel mai darnic popor cu putință. Dacă voi ne-ați dat bere, dacă ăștia și-au jertfit berea pe care trebuiau ei să o bea, știu toată 9 miliardarilor lumii, înseamnă că noi trebuie să investim la voi. V-am dat și această pildă, sper să nu se supere Sașa că am trădat acolo o strategie de-a lui, dar am spus-o pentru că eu sper ca aici în Cavnic lucrurile, că e o plămadă bună, lucrurile să crească. Lucrurile să crească și incintele culturale să rodească. Pentru că nu o văd decât pe Domnul, văd pe Domnul Buddha. Am lansat de mult cartea doamnei profesoare de la dumneavoastră, o teză formidabilă despre culmea, despre gelozie și câți dintre noi, inclusiv la ora asta, suntem geloși unii de alții. Și se fac lucruri așa frumoase și se făceau și pe vremuri. Pe vremuri admiram cum venea Cavnicul la cântarea României cu niște cântăreți folk foarte buni, cu niște spectacole de teatru foarte bune, cu niște obiceiuri deosebite, cu niște epopei liniere, cu niște spectacole idee și acestea nu trebuie să iasă din uz. Pentru că exercițiul cultural trebuie să fie un exercițiu continuu și această cultura merge pe principiul emergenței. Din aproape în aproape, de la unul la celălalt, din conștiință în conștiință. Fiți binecuvântați pentru ce ați făcut aici și eu m-am întins un pic la vorbă, dar tot din dragoste pentru noastră și vă mulțumesc pentru bună ascultare. Domnule primar, domnilor directori, sunt atâtea lucruri aici, dar cei mai importanți sunt oameni, sunt flori de mine, sunt tablouri, este folclor, este Sfânta Barbara, suntem în ajun de sărbători, sunt obișnuit să vorbesc despre un singur lucru și despre acel lucru o mică parte din el. Așa că a trebuit să întorc totul pe dos. Este foarte ușor să vorbești pe domnul Ardeleanu, care este cel mai mare orator al României. Dar eu am învățat o tehnică de la chinezi. Iei drapelul din mână, te faci să de ce duci pe elefant și ridici sus, tu. Așa am eu cu Ardeleanu. La alte, de exemplu, zice, măi, Marcus, vorbește tu, că nu știu ce am asta. Nord cultural. El e gazdă. Și zic, de ce? Că și vorbea. Și după ce am vorbit, mi-a fost foarte comod să marșez cu un segment, ăla de critică, și așa am făcut și astăzi. V-a spus aproape tot ce era de spus. Și mie mi-e ușor să croșetez pentru atmosfera pe care domnia s-a creat-o acum. Cum să mă relaxez că vin Bondro și imediat, peste vreo 2 săptămâni, eu am fost îndrăgostit de Cavnic dintr-un mod foarte subiectiv. Că a avut cele mai frumoase fete din Maramureș, care știu. Unele sunt aici. Ardeleanu era la București, vrea să fie președinte, prefect. Îmi pare rău că n-a fost acum, va chiar dovedit că era capabil. Vede toate spre folosul nostru și la noi. Și am tot avut o foarte frumoasă fată și am tot venit la ea și învățam să schiez aici. Dar nu mă interesa schiul, mă interesa să vin la ea. Și odată am venit și era altcineva acolo. Și am mers pe jos până la Baia Mare și am fost supărat. Dar înainte de asta am mai venit în Cavnic cu Horea Bădescu, Constantin Rămâniu, de la Clubul Tineretului, prin anii 73. Și făceam minerilor, făceam un fel de cenaclu de poezie și citeam poezie. Mi-amintesc cu emoții și abia mă amintesc. Pentru că foarte multe a făcut Cavnicul pentru România și pentru Maramureș în general. Ce este Cavnicul pentru mine? În afară de faptul că a avut și are atâtea comori, că jumătate poate din valorile de la Muzeul de Mineralogie vin de aici, că eu sau copiii mei au cumpărat de la mine multe flori, de și am o mini-colecție. Și mi-e rușine să spun că mă pricep un pic la minerale. Să ne măsor, să ne văd cât îți de lovică, cât îți de rare, cât și mai ales cât îți de frumoasă. Pentru că nu știu ce, ar fi o floare de mine numai pentru raritatea bucății de șelit sau de cuarț cu apă, cum aveați voi aici, ce ar fi fără formă. Frumosul se bagă aici direct în știință, chiar o violează, nu știu place asta. Dacă n-ar fi frumoase, interesul științific nu știu dacă ar fi făcut cele de aceste cristale.
pur interesul științific. Iată că frumusețea s-a intersectat aici cu știința. Carnicul este el însuși o articulație între cer și pământ. Omul, ca să se ridice la cer, să se ridice la plăcerile lui, la frumusețea lui, trebuie să intre în pământ, să se sacrifice, să muncească, să face călțire, ca să-și crească copiii, ca să poată să se ridice. Este o intersecție dintre cer și pământ aici, este un loc ciudat. Aici este cormonit pământul, energiile pământului. Și atunci, pe de altă parte, aici s-au dat lupte. Aici era un loc de intersecție între zona aceasta, cealaltă de dincolo, lupta aceasta celebră, luptătare de aici. Asta este memoria Carnicului și este o valoare. Avem și obeliscul acela. După aceea, această intersecție între culturile Maramureșului. Maramureșul se intersectează aici cu zona Fisculașului, despre care vorbim acum. Ați văzut nodurile, au apărut în Carnic. Prima dată Crișan s-a dus să omologheze nodul în Stică. Eu n-am fost de acord, deși iubesc foarte mult Comisia Crișan, că mi-a fost un fel de elev, pentru că toată lumea are voie să facă nodul. Pentru că este făcut de 4.000 de ani, alții de 7.000 de ani, și mă bucur că există preocuparea pentru popor. Ce e asta? Dacă l-am despărțit de mine, și l-am despărțit de altul, și n-am dispărea nici așa. Pentru că eu să știți că atunci când de sărbători, eu mă duc din Baramara. Mult îmi place să fim la Carnic la Tor. Atunci știți că nici Jean cu Tor. Pentru că acum se colindă la Tor. Carnicul nu e un sat. Dar mă impresionează, are putere folclorică, mai mare decât un sat. Oamenii se iubesc, se duc la ceilalți, găsești o atmosferă și o plăcere în familie din Carnic nu ne pomeni. Acum, despre viitor. Cum să facem turism în Carnic? Carnicul are atâtea modalități de a scoate bani din turism, de a-și construi o altă identitate, încât rămâne aproape paralizat. Pe lângă faptul că poate să facă un muzeu minier, așa cum Baramare n-a făcut și nu și-a propus să facă un muzeu într-o galerie, ca să poată coborî, ca să poată duce unde era ea, în secolul XVIII, secolul XIX. N-a făcut asta Baramare, de ce n-a făcut, nu știm. Are această legătură cu mineritul. Oricine, dacă facem un traseu turistic, nu poți evita Carnicul. Deci este un element de interes. După aceea, folclorul. Bondroșii de aici, din Carnic, sunt celebri, toată lumea a fost în Bergea, din tron. El îl conduce acum cu Fisculașul, că e din tron, adică e la tron. Și este firesc ca el să conducă. Că așa m-a și convins astăzi, că noi avem altă acțiune. Acum, dar am venit de dragul lui și de dragul cum pune el suflet. Acum, ce să vă spun? Că nu vreau să vorbesc mult, că trebuie să plecăm, dar e prima dată când primesc cu plăcere o sarcină de serviciu dintr-o perspectivă non-guvernamentală. El mi-a creat presiunea lui psihică pe care desigur o cunoașteți. El mi-a creat obligația să trec prin comisiile naționale ca să-i mut statuia de aici. Și eu vă pot spune că pot asuma această răspundere dintre noi. Chiar dacă hârtia asta nu are nu știu ce valoare, nu are valoare administrativă, dar are valoare afectivă. Iar în Carnic trebuie să venim cu valoare efectivă, pentru că așa am venit eu cu domnul Ardelean aici, pentru că vă iubesc, chiar dacă nu știți, și îl admir foarte mult pe domnul primar. Pentru că el nu strălucește prin agresivitate, ci prin iubirea față de dumneavoastră. Vreau să vă spun în sfârșit, că poate să plecăm, o mică poveste indiană pe care mă amintesc tot mai des când mă întâlnesc cu oameni care pot să aducă alți oameni și care știu să articuleze lucrurile și să le facă sens. Articulația înseamnă sens, ca și legătura la casă, ca și unirea, ca și hora. Se spune că într-o regiune din India foarte săracă a venit o secetă nemaipomenită. Și a durat foarte 3 ani. Și au murit animalele, s-au uscat plantele, agricultura, tot. Și mureau oamenii de foame. Și la sfârșit s-au adunat bătrânii satului și a spus, ce să facem? Să vină ploaia, pentru că altfel nu murim toți. Și ce să aducem? Aducătorul de ploaie, a spus șamanul. Și s-au dus după aducătorul de ploaie. Și aducătorul de ploaie a acceptat cu greu să vină și a zis, faceți-mă în cel mai uscat loc posibil, cel mai crăpat, cel mai arid. Cum e Carnicul după ce nu mai are nimic, să zice. A adus un om. Și omul acela a spus, mă lăsați aici 3 zile, nu mi-aduceți mâncare, nu mi-aduceți, îmi stau în cort. Și a stat în cort și a făcut, nu se știe ce a făcut, după 3 zile a început să plouă. Și oamenii, ce să-ți plătim, ce să-ți dăm? Viața a început de la început, zice, cum? Zice, nu trebuie să plătiți nimic, eu am făcut asta, e treaba mea, am făcut-o, eu plec. Dar dacă, zice, dacă nu cer nimic, plata ta o să fie și mai scumpă. Trebuie să ne explici cum ai făcut.
Uitați, povești sunt ele, care nu sunt departe de poveștile noastre carpatine și de înțelepciunea populară. Și a spus așa, păi am venit aici, într-un loc fără suflet, într-un loc fără viață, într-un loc fără încredere, într-un loc fără credință. Și mi-am pus ordine în mine. Și mi-am adus cu mine credința, încrederea, m-am concentrat, m-am purificat, m-am perfecționat, mi-am adunat vibrațiile, m-am armonizat cu mine însumi. Când eu am funcționat ca armonie și ca vibrație, am dat drumul vibrațiilor mele și cosmosului și oamenilor. Și atunci a început să se regleze din nou universul natural, vegetal și zei. Și așa lumea s-a pus din nou așa cum a fost. Așa fac primarii. Și așa trebuie să facă conducătorii buni. Ordinea din interiorul lor și bunătatea și inima și starea lor de bine să radieze și să simtă și ceilalți că el e un bun și că el este frumos, că este generos. Așa cred că este primarul dumneavoastră, așa cred că se pierd du tron și așa cred că sunteți și dumneavoastră. Eu am venit aici pentru că mi-e drag, e adevărat că nu mi des, pentru că am un program destul de încărcat, dar să am fericirea să l-am aici și cu domnul Ardelean, un lucru mai rar, cât de frumos vorbește și cât de fericit este orice grup din România să-l poată asculta. Eu vă rog să ne folosiți, cel puțin pe mine, cu câtă putere mică am eu acolo la Baia Mare, în ceea ce vă poate ajuta pe dumneavoastră. Dar să vă spun, nu-i suficientă infrastructura, nu-i suficient să avem clădiri, trebuie să avem și voință și suflet să începem ceva. Și să aveți încredere în turism, dar trebuie să evităm chiciul. Trebuie să fim autentici, trebuie să mergem la poveștile originale, la imaginile originale. Pierd un tron. Imediat pleci și poți să vorbești. Ascultă. Avem pictură, de treaba mai să nu vorbesc de pictură. Sunt lucruri impresionante aici, câteva tablouri îmi plac foarte mult. Am văzut în pensiuni, am văzut artizanat de foarte mare valoare, sticlele astea cu moduri. Am văzut pictură, sunt foarte mulți pictori în carne pe care îi iubesc și îi respect. Este aici o lucrare în lemn. Bine, nu-mi place pe lăcuită, că eu sunt foarte critic, domnul Adela știe cu... Dar fața este cea din piatră, din neolitic. Sunt izvoare aici. Vi se par naive, dar sunt importante. Trebuie doar pus în valoare, trebuie construită o piață din care oamenii să înceapă să câștige și prin altfel de moduri. Artizanat, care v-a spus în fața noastră sufletul dumneavoastră. La fel, mă adresez domnilor, minunați invitați, cei care sunteți alături de noi, oameni de cultură, de artă, oameni de mare suflet, adevărați ambasadori ai Maramureșului în țară și peste hotare. Și în ultimul rând, dumneavoastră, dragi căpnicari. Sună foarte frumos. Florile de mină s-au întors la ele acasă. Este adevărat. Pentru că timp, din adâncurile acestui pământ, au fost scoase mii și mii de tone de aur și de argint, mii și mii de flori de mină, unde în activitatea de producție, în lucru, au murit mulți oameni. Am uitat de toți, dar ei au existat cândva. Au făcut să existe acest ceva. Poate cu aurul scos din acest pământ să putea pava un drum până în București, până la guvern, până la președinție, până eu știu unde, cu plăci de aur și argint. Și, într-adevăr, putea fi ornat cu flori de mină. Într-adevăr, avea dreptate, domnul Ardelean. Mi-am trezit, așa e românul. S-a trezit târziu. Aveam 1975, când am zis că florile de mină sunt adevărat patrimoniu național. Ei, dar până în acel moment existau expoziții în Londra, în Budapesta, în Bratislava, în marile capitale europene, pline cu flori de mină. Noi n-am știut să le prețuim. Din 60 până în 75 au cărat afară cu un pachet de țigări, cu o sticlă de Pepsi, sau unii și-au dat și mașina pentru o sticlină. Da, s-au întors florile de mină la noi. Dar pentru puțin timp. Ele își vor găsi locul în adevăratul lor loc. Muzeul de Mineralogie. Iar aurul care a plecat din subsolul acestei localități își găsește locul, bunul Dumnezeu știe unde. Nu la noi, nu acasă. Noi am rămas voi cu sărăcia noastră și cu necazurile noastre. Și atunci mă întorc la Fisculaș. Le mulțumesc acestor oameni extraordinari.
Acest eveniment este un eveniment al comunității. Este al 5-lea, al 6-lea, al 7-lea pe care îl observăm. Și venim cu drag. Îmi pare rău că nu vin mai mulți oameni din Carnic să simtă, să vadă, să guste frumosul. Dar poate vor veni. Acești oameni sunt adevărați ambasadori ai Carnicului. Așa cum spuneați pe vremuri, un sportiv bun. Eu știu, o Nadia, un Hagi, sunt ambasadori ai României nu știu unde în lume, sau în lumea întreagă. Acești artiști ai noștri sunt ambasadori. Fără de hotare, cu expoziții, cu tot ce au făcut. Fac cu dumneavoastră un pariu. Fiți convinși. Poate să plece în orice localitate, capitală europeană, un primar, un viceprimar, 100 de consilieri, că peste ani de zile nu își vor aminti peste un an, doi, că a fost acel primar, acel vice, acei consilieri. Își vor aminti că a fost cineva care a creat ceva, care a dat ceva umanității, care a dat ceva de bun gust, ceva frumos, pictură, sculptură, artizanat. Și cât aria poate fi extinsă. Poate fi extinsă foarte mult. De aceea, noi, comunitatea, avem obligații față de acești oameni din Fisculaș. Ei sunt modești. Nu vin să ne ceară nimic. Dar noi avem obligația să le dăm. Să le dăm aripile lor. Ei și-au format acele aripi. Zboară acum, sunt sus. Să le lăsăm aripile lentinate și să-i susținem în zborul lor. Este obligația noastră a tuturor. A fiecăruia cetățean. De aceea nu vreau să... Poate am fost puțin patetic, cu suflet. Nu vreau să mă întind mai mult, decât să le urez din suflet mult succes celor din Asociația Fisculașul, cei văzuți și cei care îi susțin mai departe, pentru că domnul Vereș îi susține, și să putem vedea în continuare realizările lor în oraș, în Baia Mare, în România și peste hotare. Încă o dată, la mulți ani și mult succes vă doresc! Declar deschise lucrările acestui simpozion. Dorim să vină oameni în număr cât mai mare, să vizualizeze, să vadă și se poate cumpăra. Se pot cumpăra lucruri de la artiștii noștri minunați. Vă mulțumesc! Cu ocazii de deschidere, am adus aici un produs foarte simbolic de perioadă de Crăciun. Este un prăjitur care se cheamă la noi pita de Crăciun și într-o familie, că fiecare copil le primește la Crăciun, se cheamă Micuț Hristos, le Petit Jésus în francez. Sunt de multe broderii care aduc aici un Micuț Hristos, un bebeluș în zahăr. Am adus destul pentru de guste și vă te faci cadou. Je vous remercie. Eu vreau să punctez un singur lucru aici și nu pot... Mă scuzați că am intervenit, dar vă grăbeați foarte tare. Nu puteți pleca din Carnic fără să știți că din vară, împreună cu acest domn minunat, care este domnul inginer Mulvoi, și împreună cu un alt domn minunat, domnul primar, am inițiat un proiect prin care facem o sală muzeu a mineritului din Carnic. Deja adunăm obiecte, cu florile de mină e foarte greu, pentru că sunt foarte puține la Carnic, dar să știți că ne-am trezit, dacă vreți, să facem acest lucru. Și dincolo de ceea ce a spus dumneavoastră, noi aici, artistul ne face să ne apropiem sufletele unii de alții. Când va fi gata muzeul, să sperăm că la anul va fi gata, vă invităm în această formulă sau într-o formulă lărgită să vedeți ceea ce am mai putut face la Carnic în urma mineritului. Mă scuzați că am intervenit, dar mi-a fost frică că veți pleca. Mulțumim mai ales că l-ați pomenit pe domnul inginer, care este deținătorul celui mai important corpus de informații istorice despre mineritul nostru și sperăm cândva totuși, dacă ne mai dă Dumnezeu viață și sănătate, să putem procede și la realizarea unei monografii a mineritului din Maramureș. Proiectul este depus la primărie și sala muzeu e punctul B. Punctul A e ceea ce ați spus adineauri. Mulțumim!
Pierd. De Sloboz. Cola, Bonera, ai dat. De Sloboz. Doamne, văd ce frumoasă te-au făcut. Ce frumoasă te-au făcut. Da. Aveam mai multe Astea sunt destul de bune. Sunt și alții mai deci nu așa de mari, mai mici, dar cu perii mai tari. Nu am tavă. Cum să nu am tavă? Nu plec de acasă fără scule. Danuț, mănâncă foarte gustos.
am una de 100 de ori mai faină. Nu, sunt mai faine. Restul nu prea, mai sunt scor. Am ca aia vreo 10, 20.